Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un minunat episod. Astăzi jucăm ceva horror, un parkour. Și se numește o să de ce stă pe loc aici? Dacă vă place episodul ăsta, dați like și subscribe și să dați un coment. Ok, trebuie să ne prinde filmul ăsta. L-am trecut. Am căzut. Sepi. Ce copiu ăsta? Aoleu. Ce m-am speriat? Aoleu. Ce sunt de pași ăștia? Bă, ce-i? Bă, asta se urcă și pe scări. Bă. Mamă, ce lansăm, mă. Bun. Au! Ce am să caz. Hop. Ok. Deci au trecut 2 minute. A căzut ăla. Hai că ajung eu într-o secundă. Ok, nu! Am scăpat. Bun. Și bun. Trebuie să împingem ușa asta. Cred. Gata. De în sus. Electricitate. Doamne. Hai să împingem iar ușa. Gata. Hai să împingem iar ușa. Bun. Gata? L-am trecut. Bă, ce e ăsta? Nu cred. Ușor. Ok, hai, ridică-te. Și una aici, gata. Mamă, nu știu că e asia. Unde? Ce jocul? Cam mă sperie asta. Ok, să puțin, 3, 2, și... Nu cred. Aoleu, ce m-am speriat! Nu cred! Ok, da, mi-am mult. Ok, merg pe acolo.
Să nu vii din Siren Cops, că mă sperii. Dam, nu văd nimic, nu văd nimic. Dam, nu văd nimic. Bum? Yay! Aici, bum? Bă, ce aici? Mamă! Ok, sari. Sari. Mamă, e ventilator de ăla. Nu, dă-te de aici, dă-te de aici. Bă, dă-te. Sunt oameni morți, doamne. Siren Cops e cam periculos. Și am murit și de 2 ori. Doamne. Oamenii ăștia mulți cam mândruiesc ăștia. Și ventilatorul chiar. Nu. Mamă, ce era să mor. Să nu mor încă o dată. Asta chiar mă dezamăgește. Și urcă-te. 6 minute deja, ok. E ușa asta! Deschide-te! Deschide-te! Yes! Ok, hai jos. Ce asta? Ușa. What? Ce aici? Lanternă pe cap, lor. Pe frunte. Ce vezi? Ce trebuie să fac? Trânăcop! What? Ok. Bă! Nu! N-avem cum să mă. Deci, cred că alea X-urile alea. Cred că apare ăla, Mr. Cops. Ok, nu trebuie să apăsăm astea roșii. Oh, ce n-a să apăs. Amă, de lută, de Maria. Gata, am găsit ieșirea lor. Sus. Mamă, nu iar. Mamă, fix în față, lol. Nu, n-am văzut nimic. Și lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace, ești. Nu. Să urcă și ăsta, fugi. Mamă, ce m-a speriat. Ce e asta? Unde switch? Ok. Bun. Ok. Deja din prima? Ia, și ce apare dacă pun unul greșit? Pe bune? Pe bune? Glumești cu mine? Haideți să continuăm. Deci n-a mers. Deschide-te. Și dacă terminăm obiul de gen, dacă e scurt sau cine omul ăsta? Nu, iar! Bă, Mr. Cops sau... Mamă, Siren Cops, lasă-mă în pace, să mă joc și eu. Am uitat să iau cardul! Deci, hai să luăm cardul. Siren Cops, am o întrebare pentru tine. Te rog să mai mă urmărești și atâta tot. Pa! Ok. Noroc ăsta. Ok. Bă, ce copiu ăsta? Ok, bum. Nu. Ok. Bum și bum. Ok. Mamă, ce e asta aici, mă? What? Ce cu vocea de fată, gen? What? Bă, e fantoma aia. Oh, Leo. Asta e cam greu.
Bun. Pe bune. What? Ok, haide. Repede. Haide să scap. Repede. Nu cred. Prinde-mă, unde-și fantomul? Nu pot să mai sar! Prinde-mă. Chiar greu ăsta. Nivelul e cam greu rău. Am o întrebare pentru tine, Fantomă. Te rog să mă urmărești. Că joc și eu cu abonații, mă joc și eu, dar se uite la videoclipul meu de-astea. Bă, fiți în spatele meu, fantomița noastră! Pun pauză după nivel, că e greu rău. Ok, am revenit, deci m-am chinuit 5 minute la acest nivel. Și, da, poate să trecem pe acolo. Bă, n-am sigur de ce chestia aia. Ok, în față. Pe aici? Nu pe aici, pe acolo. M-am chinuit 5 minute la nivel. Respawn left escapes. Ce trebuie să fac? Trenul ăla. Și? Mergem cu trenulețul. Mergem cu trenulețul. Pădurea înverzită. Tare. Cade trenul! What? Mamă, uite ce accident am făcut. Bă, asta a fost nivelul gata? Granny Catman YouTube, Gaming Queen YouTube, Landy Box YouTube, Phantoms YouTube, îl dă. Mamă. Ia că vreau să mă dau în asta. De luță. Dacă de tare mă dogi că te alargă un dor după tine. Hai să vedem în asta. Bă! Nu, bă! Bă, amețesc! Ok. Asta e asta. Mamă, de luță, mamă, ia să mă dau un balansor ăsta. What? Alte mape! Așa nu că haideți să intrăm în ăsta. What? Fun Fiddy Stage Hobby. What? Bă, e chiar tare, adică... Ok, cam asta a fost episodul, sper că v-a plăcut, să dați like și subscribe. Pa! Și, da. Pa!